Dialog privind Găgăuzia. Referendumurile din 2014 și consolidarea dialogului. La 2 februarie 2014, locuitorii autonomiei Găgăuzia au fost chemați să participe la 2 referendumuri, consultativ și legislativ. Decizia privind organizarea plebiscitelor a fost luată ca urmare a parafării de către Republica Moldova a acordului de asociere cu Uniunea Europeană. Referendumul consultativ de la Comrat a vizat vectorul extern al țării. În cadrul referendumului legislativ, găgăuzii erau întrebați despre necesitatea aprobării legii a UTA Găgăuzia cu privire la autodeterminare externă, în cazul schimbării statutului Republicii Moldova ca stat independent. Ce ține de parcursul de dezvoltare externă a Republicii Moldova, participanții la vot au pledat pentru integrarea în Uniunea Vamală. Autoritățile de la Chișinău au declarat referendumul ilegal deoarece depășește atribuțiile Găgăuziei. Pentru a evita noi disensiuni, în 2015 Parlamentul Republicii Moldova decide să inițieze un dialog constructiv între Chișinău și Comrat. Autoritățile centrale s-au adresat organizației CMI, Fundația pentru Pace Marti Ahtisaari, pentru oferirea serviciilor de mediere și expertiză. Astfel a fost creat grupul de lucru parlamentar privind Găgăuzia pentru asigurarea unui dialog continuu între centru și autonomie. Grupul este format dintr-un număr egal de reprezentanți ai Parlamentului Republicii Moldova și Adunării Populare a Găgăuziei. Procesul de dialog informal este facilitat de CMI cu susținerea Suediei. Pe tot parcursul procesului, membrii grupului de lucru au identificat soluții pentru îmbunătățirea mecanismelor existente și crearea unor proceduri noi pentru clarificarea competențelor autonomiei și prevenirea eventualelor neclarități dintre autoritățile centrale și UTA Găgăuzia. Dialog privind Găgăuzia.